Salut, sunt Florin și mă numesc și sunt singur pe Minecraft Single Player, seria noastră. Am găsit acolo un cave pe care nu am explorat foarte puțin, foarte, fiindcă n-am armură, mă duc să-mi fac acum sabie și altele. Punem iron, cărbunii. Bun. Andezit. No. Dar nu știu la ce e bun andezitul. Ia. Pot să fac și acolo. No. Nu știu ce pot să fac el, dar poate cred că e bună ceva și el. Îl pun la loc. Bun. Așa, să vedem. Să iau niște bețe și îmi fac o săbiuță. Târnăcope. Un tarnacop. Lopată. Și să se mai facă. Bun. Astea-s. Cu restul le voi folosi să-mi fac ceva armură. Bun, 4 bucăți. Voi face niște pepuci. Așa. Hai odată, hai mă. Să pun aici ce nu-mi trebuie. Le iau la mine pe astea. O să mă duc în mina aceea iară. Și iarăși. Bă, iară. Să mi se facă fierul ăsta și între timp hai să fac ceva și eu. Vreau să la lemn, voi face aici o grădină. Voi mai lua iarbă, cred că asta e peștera. Da, nu e asta. Am crezut că pe aici ajunge acolo, eu am săpat și am dat de ea. Dale, bai. Unde îmi fac o fermă? Fac acolo pe apă. Sau chiar aici în față casei o fac pe apă. În locul ăsta. Sau nu, o fac aici. Ha. Așa. O bucăți să-mi fac. Da, o bucată. Bun, și pentru pantalon ceea ce nu mi-ajunge. Nu e nimic. 13 de lame, e bun. Patru de bucăți. Așa. Și mă voi duce înapoi în mină. Sper că nu mor. Adică stați așa prima oară mă culc să fie ziua. Așa.
Acum mă duc. Am văzut acolo 2 creeperi mai sus. Să nu fie scheletonii cu arc. Pe mine mă enervează. Mi-au sabia în mână și mă duc înainte. Uitați acolo gold pe care îl voi lua. Așa auzit un zombie. Mai bine țin sabia în mână. Mai bine. Parcă mai bine, nu? Au venit aici creeperi, bă, ce mulți creeperi. Spun că am văzut zombie aici, lângă mine. Nu e aici. Păi ce mulți creeperi. Aia acolo jos. Trebuie să omor creeperii aia prima oară. Cam urât. 3 creeperi așa. Pe unde să mă cobor eu să încerc să... Da. Să încerc să nu-mi scadă viața. În fine. Nu. Nu. Așa. Creeperii. Răi băieți. Rău. Nu. Da. Skeleton. What? Nu am văzut? M-am văzut acum! Bine. Eram băgat în groapa aia. Mori. Zombie. Schelete prost, nu zombie. Ce mare e în locul ăsta? Zombie mic. Unde e spurchetul ăla mic? L-am auzit. Jos, cred că. Uite-l. Mamă, ce rău e cu ăsta. Eșec, mori. Ține să mori. Mori. Noni. Mor, mă. E rău cu ăla. Bun. Cred că m-am văzut și creeperul ăla. Scam uită încoace. Băiatul. Ce faci? Bum. Wow. Ce-am găsit eu aici? Uși pe ăla. Ce-aș băiatul? Ai auzit explozia? Îmi pare rău, dar ți-am omorât copilul. Hai să mergem pe aici. Ceva? Pe aici. Lapis lazuri. Lavă sus. Să știu să am grijă. Lapis. Fer. Bine, pun și eu niște torți pe aici. Bun. Mai există 16 bucăți de fier. Redstone. Ua.
Cât reston. Altul. Wow! Prea mulți. Da, ăsta cred că e sfârșitul. Da. Dacă bugă și ăsta. Marș, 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 marș. Marș. Marș, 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 marș. Marș. Hoi. M-am speriat, am crezut că mai vine unul. Sper să merite sacrificiul ăsta. Bun, revin imediat, pun un pic pauză. Bun, am reușit să ajung acasă. Așa. Să pun asta aici. L-a făcut pun iron-ul. Și cam atât și pentru astăzi. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Da, și vă vom ierta cu ceva. Lumea mă știe, sunt tare. La toți din cartier eu le dau teroare. Și dau bani cu împrumut, pentru că eu sunt un vagabond, sunt mare. Pe stradă și în club lumea mă știe, sunt tare. La toți din cartier eu le dau teroare. Și dau bani cu împrumut, mut.